Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vreau să vă arăt ce mașini impecabile, cât mai noi, vă puteți cumpăra din Germania la prețurile corecte. O să vedeți niște oferte foarte interesante, niște oferte de mașini second-hand care se vând la prețuri foarte bune, pentru starea în care se află, kilometrajul pe care l-au și așa mai departe. Sunt niște mașini care cu siguranță merită cumpărate. Înainte să începem, după cum bine știți, nu uitați să dați un like, de ce nu și un share la acest videoclip, iar în cazul în care nu sunteți abonați, să apăsați și pe butonul de subscribe. Bun, haideți să vedeți ce mașini am găsit. Prima mașină pe astăzi ar fi acest Ford Focus din 2011, care o să vedeți imediat merită fiecare bănuț, se află într-o stare foarte bună, este un Ford Focus bine echipat și în ultimul rând kilometrajul este unul cât se poate de decent, deci chiar este o mașină ok din toate punctele de vedere. Vă spun sincer, dacă aș fi găsit mașina asta în urmă cu o lună jumătate, chiar aș fi cumpărat-o, doar că între timp am cumpărat altă mașină. Anvelopele, sper că vedeți, sunt în stare bună. Cam așa arată pe partea de interior, vine cu încălzire în scaune, climă automată, comenzi pe volan, pilot automat, 4 geamuri electrice și sper că vedeți în spate mai are încă un set de jante, are și senzor de parcare față-spate plus asistență la unghiul mort, deci ce poți să vrei mai mult de atât de la un Ford Focus. Vine cu motorul 1.6 benzină de 125 de cai, un motor fiabil și ușor de întreținut, are 113.000 de kilometri, tiu valabil până în 2024, iar preț 6.000 de euro. Ce spuneți, merită? Aici avem un Passat din 2016, un exemplu foarte bun ca să vedeți cât costă în Germania un Passat B8 într-o stare foarte bună, cu un kilometraj decent, chiar dacă vine cu motorizare diesel sub capotă. Are jantele originale pe 17 cu anvelope în stare bună, doar că mai primiți încă un set de jante și nu știu dacă ați observat, are și o suspensie sport montată, garda la sol este ceva mai coborâtă. Cam așa arată în interior, vine cu scaune din piele și alcantara încălzite, climă automată, navigație, comenzi pe volan, pilot automat adaptiv, lane assist, cititor pentru semne de circulație, are și farurile cu LED, nu sunt cele adaptive sau cele cu lupă, dar tot ce contează ar fi că ai faruri cu LED. Haideți să vedem rapid specificațiile și prețul. Vine cu motorul 2000 diesel de 150 de cai, are 128.000 de kilometri cu un istoric complet, iar prețul cerut este de 14.500 de euro. Eu zic că este un preț cât se poate de corect pentru acest Passat. Aici avem un Opel Astra K din 2016 cu aproximativ 20.000 de kilometri la bord. Deci da, este o mașină aproape nouă care cu siguranță merită cumpărată. Dacă ai un buget, o să vedeți imediat, aș putea spune redus și vrei o mașină cât se poate de nouă. Este o mașină disponibilă imediat și din punctul meu de vedere designul chiar este unul reușit. Are jante din tablă pe 16 cu anvelope de vară în stare bună. Cam așa arată în interior, vine cu climă automată, navigație, încălzire în scaune, încălzire în volan, comenzi pe volan, pilot automat, 4 geamuri electrice, are și lane assist, farurile full LED, senzor de parcare față-spate, deci da, este și o mașină bine echipată. Vine cu motorul de 1 litru benzină de 105 cai, are 19.000 de kilometri, inspecția tehnică este nouă, iar preț cerut 13.500 de euro. Chiar sunt foarte curios ce părere aveți, merită? Aici avem o Kia Rio din 2008, o mașină care se încadrează perfect în acest videoclip, deoarece se află într-o stare foarte bună și este o mașină clar potrivită pentru cei care au un buget redus. Știu, este un model neinteresant din păcate pentru mulți, dar cum spuneam, dacă ai un buget redus și vrei totuși o mașină în stare bună, cu un kilometraj cât se poate de decent, merită să te uiți la această Kia Rio. Da, vine cu 2 seturi de jante. Cam așa arată pe partea de interior. Vine cu aer condiționat, 4 geamuri electrice și cam acestea ar fi dotările cele mai importante. Normal, are și ABS, servodirecție, ESP și așa mai departe. Nu este o mașină care excelează din punct de vedere al dotărilor. Vine cu motorul 1.4 benzină de 97 de cai, are 145.000 de kilometri cu un istoric complet, tiu valabil până în iunie 2023, iar preț 2.500 de euro. Ce spuneți, ar merita? Următoarea mașină care, da, aș putea spune că este impecabilă, ar fi acest Mercedes V-Class din 2016. O mașină care merită un like din partea voastră, pentru că, da, acest Mercedes se adresează celor care au nevoie de mult spațiu, dar în același timp vor și confort, dotări și așa mai departe. Pentru că V-Classul aș putea spune că este vârful de gamă din clasa microbuzelor. Are jante originale pe 18 cu anvelope în stare foarte bună,
Cam așa arată locurile din spate, clar, spațiu mai mult decât suficient. Vine cu scaune din textil încălzite, climă automată, navigație, cutie de viteze automată, comenzi pe volan, pilot automat, lane assist, cititor pentru semne de circulație, are farurile full LED, senzor de parcare față-spate plus asistență la unghiul mort, deci da, un microbus bine echipat. Vine cu motorul de 2.2 diesel de 190 de cai, are 88.000 de km, TÜV nou, iar preț 40.000 de euro. Întrerupem puțin programul ca să vă arăt un raport car vertical pentru un Opel Astra care a suferit o daună destul de gravă în trecut. O să vedem imediat și câteva poze. Vă reamintesc, cel mai bine ar fi să verificați o mașină înainte să o cumpărați, nu după aceea, pentru că poate fi prea târziu. Aveți link în descriere cu 20% reducere sau dacă folosiți codul AUTORULATE Germania. Mașina a fost importată din Belgia în România în 2021 și da, daună detectată în Belgia în 2019 plus alte două daune detectate în România. Kilometrajul, în schimb, este unul real. În 2021, luna 11, mașina avea 53.000 de kilometri și da, cam așa arăta mașina în Belgia. Cum vă spuneam, o daună destul de gravă în partea dreaptă, este afectat, sper că vedeți, și plafonul și de obicei când este afectat și plafonul, este afectată și structura de rezistență din partea de sus. Deci este o mașină care trebuie verificată foarte bine înainte să o cumperi și este o mașină destul de riscantă. Vă reamintesc, link în descriere cu 20% reducere pe car vertical. Aruncați o privire puțin mai jos și verificați mașina înainte să o cumpărați, nu după aceea, pentru că puteți să vă cumpărați o mașină de genul acesta și nimeni nu-și dorește acest lucru. Următoarea mașină ar fi această Mazda 3 din 2011, din nou un model de luat în considerare dacă ai un buget mediu și vrei o mașină cât se poate de corectă. Pe partea de exterior, Mazda de față chiar arată neașteptat de bine, este și o mașină care aș putea spune că are un design încă modern și cu siguranță nu o să arate veche nici peste 50 ani. Are jantele originale PEP 17 cu anvelope de iarnă în stare bună. Cam așa arată pe partea de interior, vine cu încălzire în scaune, climă automată, comenzi pe volan, pilot automat, 4 geamuri electrice, senzor de ploaie și de lumină, deci da, este și o mașină bine echipată, are și farurile cu lupă. Haideți să vedem rapid specificațiile și prețul și să-mi spuneți voi dacă merită. Vine cu motorul 2.2 diesel de 150 de cai, are 159.000 de kilometri, are și navigație, asta am uitat să vă spun, iar prețul cerut este de 5.500 de euro. Aici avem un BMW Seria 2 Active Tourer din 2019 cu aproximativ 50.000 de kilometri la bord. Este o mașină care a avut un singur proprietar, până în momentul de față reviziile au fost făcute la reprezentanța BMW, deci poți să fii 100% sigur că îți cumperi o mașină într-o stare foarte bună. Și da, este o mașină potrivită dacă totuși vrei ceva mai premium decât un Volkswagen Touran și așa mai departe. Are jantele originale cu anvelope în stare foarte bună, cam așa arată în interior, vine cu climă automată pe două zone, încălzire în scaune, navigație, comenzi pe volan, ceasuri de bord digitale, cutie de viteze automată, are și farurile full LED, senzor de parcare pe spate, deci da, este și o mașină bine echipată. Chiar sunt curios dacă v-ați cumpăra un astfel de model. Vine cu motorul 1.5 diesel de 116 cai, are 52.000 de kilometri, inspecție tehnică valabilă până în 2024, iar preț 20.000 de euro. Aici avem o mașină ceva mai diferită, aș putea spune, și mai exact o Honda Accord din 2003 care, da, per ansamblu se află într-o stare neașteptat de bună, iar prețul cerut pe această Honda Accord este cât se poate de corect, adică mașina asta cu siguranță merită cumpărată, pentru că din propria experiență vă spun, ai două variante, ori găsești un model ca acesta într-o stare mai proastă la un preț mic, ori într-o stare bună la un preț destul de mare. Da, are mici probleme cu rugina pe alocuri, nimic grav. Cam așa arată în interior, are scaune semi-piele încălzite, climă automată, comenzi pe volan, pilot automat, 4 geamuri electrice, sper că ați văzut și voi, interiorul arată neașteptat de bine pentru o mașină care, gândiți-vă, are 20 de ani. Haideți să vedem rapid specificațiile și prețul. Vine cu motorul 2000 benzină de 155 de cai, are 157.000 de kilometri, TÜV valabil până în 2024, iar preț 3500 de euro, un preț cât se poate de corect. Aici avem un Volvo V60 din 2021 cu aproximativ 40.000 de kilometri la bord. Este o mașină pe care cei drept ați văzut-o destul de rar în videoclipuri, pentru că vă spun,
nu se prea găsesc. Este o mașină, să spun așa, destul de rară, modelul de față este vândut chiar de către reprezentanță. Rare ori găsești într-un parc auto sau la un dealer multimarcă un Volvo la vânzare. Anvelopele, sper că vedeți, sunt aproape noi. Cam așa arată în interior, vine cu încălzire în scaune, normal navigație, climă automată, cutie de viteze automată, ceasuri de bord digitale, comenzi pe volan, lane assist, cititor pentru semne de circulație, are și farurile full LED, pilot automat adaptiv. Chiar sunt foarte curios ce părere aveți despre acest model și dacă vă place să dați un like. Vine cu motorul 2000 diesel de 197 de cai, are 40.000 de kilometri, iar preț 35.000 de euro. Mult puțin, puteți să-mi spuneți voi în comentarii. Aici avem un Volkswagen Tiguan din 2012 care se află într-o stare foarte bună, este și un Tiguan destul de bine echipat și aș putea spune că este exemplul perfect ca să vedeți cât costă în Germania un astfel de model într-o stare bună, cu un kilometraj real și relativ redus, pentru că vine cu o motorizare diesel sub capotă. Are jantele originale pe 16 cu anvelope de iarnă care, sper că vedeți și voi, sunt aproape noi. Cam așa arată în interior, are scaune din textil cu alcantara încălzite, climă automată, navigație, cutie de viteze DSG, pilot automat, trapă panoramică, deci este un Volkswagen Tiguan bine echipat, are și farurile cu xenon și normal este și 4Motion. Haideți acum să vedem specificațiile și să-mi spuneți voi ce părere aveți despre preț. Știu, o să vi se pare puțin cam scump. Are motorul de 2 litri diesel de 140 de cai, 154.000 de kilometri cu un istoric complet, aveți aici și seria de șasiu dacă vreți să o verificați pe Car Vertical, iar preț 15.000 de euro. Aici avem un Renault Grand Scenic din 2020, o mașină care v-am mai spus și în alte videoclipuri, îmi place foarte mult, adică dacă ar fi să aleg între un Volkswagen Touran sau Charan și acest Renault Grand Scenic, aș alege mașina de față cu ochii închiși, pentru că din punctul meu de vedere este o mașină mai modernă și îți oferă dotări mai multe la un preț, zic eu, ceva mai decent. Are jante pe 19 cu anvelope în stare bună, senzor de parcare față-spate plus asistență la unghiul mort. Cam așa arată în interior, vine cu scaune din piele încălzite, climă automată, navigație, comenzi pe volan, pilot automat, plafon panoramic, lane assist, cititor pentru semne de circulație, are normal farurile full LED, deci este și o mașină bine echipată și este versiunea cu 7 locuri, fiind ediția Grand Scenic. Vine cu motorul 1.6 diesel de 120 de cai, are doar 26.000 de kilometri, iar prețul cerut este de 26.000 de euro 500. Ce spuneți, merită sau nu? Următoarea mașină ar fi acest BMW Seria 3 din 2018, care o să vedeți imediat se vine la un preț mai mult decât corect pentru un BMW Seria 3 cu aproximativ 80.000 de kilometri la bord, care vine cu o motorizare diesel sub capotă. De asta vă spun, prețul din punctul meu de vedere este unul cât se poate de corect. Știu, mulți vor un model ca acesta la 10.000-11.000 de euro, dar la respectivul buget ești ținta perfectă pentru o țeapă. Vă reamintesc, aveți link în descriere cu 20% reducere pe Car Vertical. Aruncați o privire puțin mai jos. Cam așa arată în interior, arată de-a dreptul superb, are scaunele sport din piele încălzite, climă automată, navigație, cutie de viteze automată, comenzi pe volan, lane assist, are și farurile full LED, senzor de parcare față-spate, deci este și un BMW Seria 3 bine echipat. Vine cu motorul de 2 litri diesel de 150 de cai, are 85.000 de kilometri, nu știu dacă ați observat, parbrizul este crăpat, poate se mai poate negocia ceva cu dealerul, iar prețul cerut este de 20.000 de euro. Și ultima mașină pe astăzi ar fi acest Audi A6 din 2016, care cu siguranță merită cumpărat dacă ești în căutarea unui astfel de model într-o stare cât se poate de bună. După cum bine știți, dacă ați ajuns și până aici, nu uitați să dați un like, de ce nu și un share la acest videoclip și să lăsați în secțiunea de comentarii ce mașină v-ați cumpăra voi de astăzi, care se încadrează bugetului vostru, care nu se încadrează, dar totuși ați cumpăra-o. Aștept părerile voastre în secțiunea de comentarii. Anvelopele, după cum vedeți, sunt aproape noi, cam așa arată pe partea de interior, are scaune din piele ventilate și încălzite, climă automată, navigație, cutie de viteze automată, comenzi pe volan, pilot automat adaptiv, are farurile full LED, senzor de parcare față-spate plus asistență la unghiul mort și în ultimul rând are și tracțiune 4, deci un A6 bine echipat. Vine cu motorul de 3 litri diesel de 320 de cai, are 144.000 de kilometri, iar prețul cerut este de 28.000 de euro. Bun, cam acestea au fost mașinile pe astăzi, nu uitați de un like și ne vedem data viitoare.